gândim la comunicare, pare ceva simplu. Pare ceva ce vine de la sine. Știi despre ce vorbesc? Ei, exact în punctul ăsta, în punctul în care pare că vine de la sine, pare că vine natural, încep să apară și cele mai multe probleme. De ce? Păi e simplu. Pentru că cei mai mulți oameni au impresia că dacă au spus ceea ce aveau de spus, dacă și-au transmis ideile, asta înseamnă că omul din fața lor le-a auzit, le-a înțeles și le va și aplica în viața lui. Dar cred că știm cu toții că nu e așa. Ești de acord? Cred că știm cu toții că a vorbi nu este sinonim cu a comunica. Și evident, sunt lucruri pe care fiecare dintre noi le putem face pentru a deveni mai buni, pentru a deveni mai eficienți în acest proces de comunicare. Și ghici ce? Există și lucruri pe care ar trebui să nu le mai facem. Și exact despre asta vreau să discutăm astăzi. Vreau să discutăm despre lucrurile pe care ar fi bine să încetăm să le mai facem, astfel încât comunicarea noastră să treacă la un alt nivel. Astăzi vreau să discutăm despre 3 dintre barierele care apar în procesul de comunicare. Ești pregătit? Bariera numărul 1. Bariera presupunerilor. Spune-mi sincer, știi oameni care știu ei mai bine ce ai tu nevoie? Știu ei mai bine ceea ce gândești tu, ceea ce îți dorești tu? Chiar înainte să le spui ce ai nevoie, ce gândești, ce simți, ei deja știu. Știi despre ce vorbesc? Dar hai să fim puțin sinceri cu noi. Ți s-a întâmplat măcar o dată în viața asta să faci o presupunere cu privire la omul din fața ta, cu privire la situația în care te afli și apoi să-ți dai seama că presupunerea aceea n-a fost reală? Cred că nu sunt singura care se face vinovată de formularea unor presupuneri cu privire la oamenii din jurul meu, cu privire la situațiile în care am fost în viața asta. Și ghici ce? Nu doar că presupun eu că știu ceea ce își dorește omul din fața mea, nu doar că presupun eu lucruri cu privire la o anumită situație, dar presupun că ei știu ce e în mintea mea. Știi despre ce vorbesc? Cum adică n-ai știut? Cum adică nu te-ai prins? Păi trebuia să te prinzi. Trebuia să-ți dai seama. Tu nu citești minți? Râdem, glumim, însă dacă stăm puțin și analizăm lucrurile, ne dăm seama că toată comunicarea greșită, da, este rezultatul unor presupuneri diferite. Eu am presupus asta, tu ai presupus asta, iar presupunerile s-au cam bătut cap în cap. Adevărul e următorul. Ce e în mintea mea, nu e în mintea ta. Și ce e în mintea ta, nu e în mintea mea. Oricum, va fi nevoie de timp în plus pentru a clarifica lucrurile atunci când fac o presupunere. De ce n-aș face acest lucru de la bun început? De ce n-aș spune lucrurile clar, răspicat, fără să presupun lucruri cu privire la omul din fața mea, cu privire la situația în care ne aflăm? Cum ar fi dacă am lăsat presupunerile deoparte și am formulat lucrurile cât se poate de clar? Nu uita, în momentul în care faci presupuneri cu privire la omul din fața ta, cu privire la ce își dorește, la ce gândește, la ce simte, nu faci nimic altceva decât să pierzi șansa de a-l cunoaște cu adevărat. Bariera numărul 2. Bariera aroganței. Spune-mi sincer, știi oamenii aceia pentru care ideile celorlalți, sentimentele celorlalți, gândurile celorlalți nu contează? Pentru ei fiecare oportunitate, da, de a comunica cu alți oameni nu reprezintă nimic altceva decât încă un moment în care poate să iasă ei în față, poate să-și exprime ei ideile, gândurile, sentimentele, poate să ne arate cât de deștepți sunt. Știi despre ce vorbesc? Știi genul acesta de oameni care simt cumva că lumea se învârte în jurul lor? Care se simt cumva la un alt nivel față de noi toți ceilalți? Cred că fiecare dintre noi am întâlnit oameni de genul acesta în viața noastră și cred că fiecare dintre noi am simțit cum se oprește comunicarea cu acești oameni. Nu poți să-ți exprimi părerile, nu poți să-ți exprimi ideile, nu poți să spui ceea ce simți, pentru că pentru ei nu contează. Dragii mei, e important să știm un lucru. Lumea nu se învârte în jurul meu. Lumea nu se învârte în jurul tău. Lumea nu se învârte în jurul unei singure persoane.
Și da, pot să am niște idei bune, dar ideile unei singure persoane nu vor fi niciodată la fel de bune precum ideile mai multor minți puse la oaltă. Perspectiva mea plus perspectiva ta plus perspectiva celorlalți poate să ne dea o imagine de ansamblu, poate să ne dea o imagine mult mai completă, mult mai complexă, care ne va ajuta să ajungem acolo unde ne dorim. Nu pierdeți din vedere perspectivele oamenilor din jurul vostru, oricare ar fi acei oameni. Credeți-mă pe cuvânt, putem să învățăm de la orice om din jurul nostru. Orice om din jurul nostru poate să vadă mai mult decât noi dintr-un anumit punct de vedere, dintr-o anumită perspectivă. Dă-i voie să-ți arate acest lucru, nu fi tu cel care acaparează discuția și folosește orice oportunitate de comunicare pentru a spune ce simte, crede sau gândește. Bariera numărul 3. Bariera controlului. Nu știu cum ești tu, dar eu mi-aduc aminte de mine acum câțiva ani, în momentul în care îmi doream să am control absolut asupra informațiilor pe care oamenii din jurul meu le au despre mine. Îmi doream să știe doar lucrurile bune, să știe doar reușitele, să nu împărtășesc ideile pe care le am, că da, dacă le pun ei primi în aplicare. Știi despre ce vorbesc? Cumva procesul meu de comunicare era cenzurat de tot acest control pe care simțeam nevoia să-l dețin. Când stau și mă uit în spate, îmi dau seama cât de mult am pierdut și îmi dau seama că în acele momente nu-mi dădeam voie să fiu eu. Nu înțelegeam că în comunicare nu este despre cine e mai deștept, cine e mai bun, cine are ideile mai bune, cine a greșit mai puțin în viața asta. În comunicare este despre cum putem să creștem împreună, cum putem să învățăm din ceea ce am experimentat cu toții, astfel încât să fim mai buni. N-am înțeles că în comunicare avem nevoie să colaborăm, nu să controlăm. Știi despre ce vorbesc? Stau și mă uit acum la cât de mult m-am schimbat din acest punct de vedere și vin și îți spun că cel mai bun lucru pe care poți să-l faci într-un proces de comunicare e să-ți dai voie să fii tu. Să-ți dai voie să fii vulnerabil, cu bune și cu rele, pentru că suntem oameni. Și oamenii greșesc, oamenii învață și apoi ajustează, nu-i așa? Dă-ți voie să împărtășești cu oamenii din jurul tău ceea ce ești, ceea ce gândești, ceea ce simți, așa cum o faci, fără să încerci să controlezi aceste informații. Am discutat astăzi despre 3 dintre barierele care ne încurcă în acest proces de comunicare. Da? Am discutat despre presupunere, am discutat despre aroganță și am discutat despre control. Spune-mi sincer, ai întâlnit aceste bariere în viața ta? Fie că le-ai pus tu, fie că le-au pus alții. Cum a fost procesul de comunicare atunci când ai întâlnit bariera asta? S-a oprit acolo sau ai reușit să ridici bariera și să mergi mai departe cu ceea ce înseamnă comunicarea eficientă? Nu uita, marți, 13 octombrie, de la ora 19, te aștept alături de noi într-un webinar în care vom discuta despre cele 7 niveluri ale unui comunicator eficient. Vom vedea ce ne încurcă sau ce ne ține acum pe loc și vom vedea ce putem să facem fiecare dintre noi, de unde suntem, pentru a deveni mai eficienți în comunicare.